On a fucking Monday, no Friday, Monday. Bună ziua și bine ați venit la un nou episod de vlog. Am uitat să fac intro-ul pentru acest vlog, așadar începem chiar acum. În primul rând aș vrea să vă mulțumesc celor care v-ați abonat la canalul meu pentru că împreună am ajuns la numărul de 9 abonați. Iar pentru ceilalți, dacă apreciați ceea ce fac eu aici, m-ați ajutat foarte mult dacă v-ați abona. Scuzați pentru că vorbesc așa, însă astăzi mi-am pus aparat pe partea inferioară și o să-mi ia puțin până mă obișnuiesc. Unul din următoarele vloguri aș vrea să fie de tip Q&A, așa că vă rog să lăsați în comentarii aici, la vlogul acesta, întrebările voastre. Vizionare plăcută! Bună ziua! Suntem în drum spre Pârtea Olimpică Borșa. Afară ninge foarte frumos și abia așteptăm să ne dăm pe pârtie! Întâi februarie la Borșa! Iuhu! Ok, Pârtia nu este chiar în cea mai bună formă. Foarte multă gheață. Zăpada este artificială. Sunt foarte multe dâmburi. Din păcate, ziua de sâmbătă nu a decurs prea bine pentru Sebi, pentru că s-a accidentat. Nu a căzut pe pârtie, ci în fața unui centru de închiriere atunci când a vrut să înapoieze schiurile. A alunecat pe o rampă din beton foarte abruptă și plină de gheață. Așa că vă încurajez să vă închiriați echipamentele de la centru de închirieri din parcarea subterană, dacă mergeți la Pârtea Olimpică Borșa. Astfel evitați felul acesta de accidente, pentru că cât am stat acolo 3 zile, am văzut mai mulți oameni care au alunecat pe acea rampă. Mai știu ce îngrozitor. Eu stați un pic spre țigară. Pic. Da, da. Am aliment, lasă-mă. Hai? Am aliment. Hai să... Stau și la Una de asta clasică. Dar tu râdeai, tu cu mine să te iau, și nu Bă, dar seara avem Dacia, dar mai bine venim aseară? Ce ai zis? Și că da. Da? Da, e bombă. Nu știu ce mă vezi. Du-te la negres, du-te la negres. Du-te acolo la negres. Acel moment când ești singur pe pârtie. Am venit prea devreme. Așa de nerăbdător suntem să schiem.
Da, programul încă nu a început. Începe la 8:30 și este ora 8 și un sfert. Este ora 9 și 2 minute, dar telegondolele încă nu funcționează. Ok. A început să funcționeze. Haideți, Chior! Bună dimineața, soare! Hai! Mamă, dar ce mișto să vezi. Ia zi, cum e? Bombă, bombă! Mamă! Poți să spui în picioare că... Mamă! Uite cum alunec. Liniuțe, fraților! Singuri pe pârtie! Mișto rău! Mișto rău! Mai lung, mai lung, mai lung! Mai lungi! Oh, we're going to five. Let's go. On a fucking Monday, not Friday, Monday. Let's go. Stai că nu știu cum. Hai, Varto! Haide! Haide, ești pe primul loc, Varto! Ești pe primul loc!